Dimineața este ora 5:30 și am ieșit să vedem răsăritul împreună cu mami. Acesta este răsăritul, dar încă nu a răsărit complet. Acolo încă este noapte. Deci acolo unde este partea aia jos, aici de roșu, acolo o să răsară soarele. Mai este soarele, ia uitați cât de mic este acolo. Oh, cât de frumos se vede. Aici o parte din el. Începe să se mărească. Ia uitați-l, se face mare. Mă duc să mă apropii, mami. Spuneți voi că nu e frumos. Bine, în realitate se vede mult mai frumos, adică sunt vreo 3 culori pe cer, dar pe camera foto nu se vede așa bine. O să vă arăt niște poze care au ieșit. Ați văzut biluța mică? A ieșit complet aproape. Uitați cât de frumos se vede. Răsăritul, dar nu mi este așa bine la mine pe telefon, dar o să vă arăt niște poze de la mama mea de pe telefon. Acasă, dar am găsit picioare de pescăruș. Acasă, ca seara asta este micul dejun. Anișoara se joacă cu jucăriile. Asta cu Anișoara și ne uităm împreună la Disney Junior. Eu mai mult mă uit pe telefon. Hei, ieri am făcut niște înghețate și astăzi vreau să le testăm. Și cam acestea. Deci cam acestea sunt cele două înghețate făcute de mine. Eu o voi mânca pe cea rom, iar tatăl meu pe cea papi. Și cam așa arată înghețata. A mea este de rom. E foarte bună. Este foarte bună, recomand. Am mâncat înghețata, iar acum mergem la Kaufland. Mai mergem așa roșii, fasole și fasole. Detergent. E cel mai rar prime al momentului. Pampers și băutură pentru tati, lapte, cola, ulei, brânză, hamon, mozzarella, detergent, ulei, iar ăsta e covricul meu preferat, pâine, pateu, fasole și cam asta am cumpărat. Și apă. Și o să mai cumpărăm și apoi plecăm. Am plecat de la Kaufland. Am ajuns acasă, seara acum mănânc ciorbă de fasole. Bună! În curând vom pleca la plajă, stați aprind becul. Dar mai stăm un pic și plecăm. Haideți să vă arăt ce am desenat în carnețelul meu. Prima pagină, nu o să vă arăt chiar tot, că unele nu sunt desene, sunt scrise. Prima este acesta. Este pușin. Al doilea este această chestie neagră cu niște inimioare. Și aceasta este o inimă balon făcută din pătrate. Aici avem niște cireșe și o gâscă sau ce de asta. Și aici avem o căpșună, o lumânare, un Stanley și o ciupercă. Aici o avem pe Hello Kitty. Aici avem un dozator care dă cu inimă, o scrisoare și un om care împinge o inimă. Ce mai avem? Aici sunt niște scrisuri, aici un tren. Am scris niște numere și se deschide I love you. Așa, aici am colorat eu pentru Ania. Și următoarea pagină. Aici a colorat Ania cu ajutorul meu. Aici este piramida prietenilor, familiei, etc. Aici avem am făcut din greșeală invers, aici, dar m-am gândit și am scris aici. Cine poate să-mi citească, să scrie. Vă citesc eu. Dacă ai întors foaia, ești minunată.
Este purcelușa din Win. Stați că am făcut ceva de așa. Aici este domnișoara Anișoara. Gen, e un desen, dar eu i-am făcut lui Ania să se uite la ea. Acesta este palma mea și palma lui Ania, diferență mare. Aici sunt niște produse de la Essence, desenate de mine. Și ceva care aș vrea să mi-l fac la croitorie după mine. Ignorați sunetele. Aici am mai învățat-o pe Ania cu ceva. Ăsta e cel mai frumos. L-am desenat pe un prieten de-a tatălui meu. Uitați. Ce părere aveți despre caietul meu? Și cum așa arată. Este de la Pepco, iar creioanele sunt tot de la Pepco. Pupici, ne revedem la plajă. Spre plajă. Haideți să mergem să atingem apa. Să vedem dacă azi e caldă. Apoi iar acum o să mă joc 99 Night in the Forest. Am ieșit din apă și apa este foarte caldă. La plajă și va intra în piscină. Deci am luat o înghețată, n-am gustat-o absolut deloc și hai să o încercăm împreună. Și că este cu alunec, cu vanilie, nu știu. E cu ciocolată albă, alune și caramele, foarte bună. Deci am ieșit din apă, iar am cumpărat de la magazin 3 gume din acestea turbo. Nu am mai mâncat de absolut mult timp. Ignorați sunetele de pe fundal. Și ca o surpriză pe care să deschidem, scrieți voi. O voi testa pe cea roșie. Haideți să o testăm. O să testăm și pe cea verde, dar poate altă dată. Nu știu că asta e cu mașini, da, n-am înțeles bine, dar vedem. Ignorați sunetele de pe fundal. Așa arată ambalajul. Nu știu, am primit o cadou acum de la tatăl meu. Că deci mașina. Așa arată mașina. Am un Mercedes-Benz. Hai ce tare. Cam așa arată guma. Am mai mâncat, cred că o dată, dar mi-a spart dinții. Este foarte bună, dar cam tare. Are gusta banane. E bună. 7 din 10. Deci, facem un joc, dar trebuie să faci exact după mine, să vedem dacă funcționează. Am fi atent. Dar ca mine. Fac scârbățite, uite ce mi-am făcut din guma turbo, mi-am pus unghii false, pici. Deci pe video mai multe, dar uite ce mi-am pus. Ghiciți cu ce mi le-am făcut. Sunt foarte, mie îmi plac foarte mult. Voi ce notele dați? Plecăm de la plajă acasă. Am ajuns, acum voi merge să fac baie, revin după. M-am spălat și am chestia asta în cap, acest prosop. Și acum mă relaxez un pic și după o să, cred că o să mâncăm. Mișoara băițeara acum se uită un pic la desen înainte să mănânce. Mă mâncă. Să vă arăt cea mai bună combinație, sos de soia cu cartofi prăjiți. Ia vezi să uite, mai ai și pulpiți.